Salutare, salutare! Sunt Mădălin, iar pe intermediul acestei videoprezentări îmi doresc să aduc în atenția voastră tableta AllView UI10N, ce pe lângă configurația bună rulează sistemul de operare Windows 10 Home Edition. AllView UI10N este destinat în special utilizării în mediul business, pe lângă sistemul de operare preinstalat, aflându-se și suita Office 365, ce dispune de licență pentru un an de zile. În pachetul produsului nostru se găsește și o tastatură, ce permite utilizarea dispozitivului în format laptop, dar ce poate fi folosită și sub forma de suport al tabletei atunci când doriți să vizionați filme sau sunteți într-o conferință video. Construcția tabletei este una bună, materialele folosite dându-i un aspect premium, combinări aproape perfecte, fără bavuri sau defecte de fabricație. Spatele tabletei este construit din material plastic mat, plăcut la atingere. Singurul minus pe care îl aș atribui tabletei AllView UI10N ar fi grosimea acesteia, ce pentru anumiți utilizatori poate fi un adevărat inconvenient. Pe laterala din stânga a tabletei găsim butoanele plus și minus pentru volum, butonul Windows Start, slotul pentru microSD, un port pentru căști și nu în ultimul rând porturile microHDMI și microUSB. Butonul de power este situat în partea superioară a tabletei, iar în partea inferioară fiind disponibili cei 9 pin ce fac posibilă conectarea cu tastatura pe care o aminteam la începutul videoprezentării noastre. Sistemul audio este compus din două difuzoare disponibile pe spatele tabletei, iar pentru realizarea de fotografii, videoclipuri sau socializare pe intermediul Skype, puteți folosi camera de 2 megapixeli poziționată tot pe spatele tabletei sau cea frontală de 0,3 megapixeli, calitatea acestora fiind una medie. Modelul pus la dispoziție de către partenerii noștri de la AllView este un refresh al unei versiuni mai vechi, făcându-se îmbunătățiri în ceea ce privește configurația hardware. Ecranul tabletei UI10N este de tip TN LCD, are o diagonală de 10.1 inch și o rezoluție nativă de 1280x800 de pixeli, calitatea imaginilor fiind foarte bună pentru acest tip de panel. Procesorul este un Intel Atom Z3735 cu 4 nuclee și 4 threaduri, ce rulează la 1,33 GHz și poate ajunge până la 1,86 GHz. Memoria RAM este acum de 2 GB față de modelul precedent, spațiul de stocare 32 de GB, acesta putând fi extins prin intermediul unui card microSD până la 32 de GB, pentru a vă putea stoca liniștiți documentele sau fotografiile. Din punct de vedere al conectivității, AllView UI10N dispune de Wi-Fi compatibil cu standardele B, G și N și Bluetooth 4.0. Eu am să mă opresc aici cu prezentarea specificațiilor tehnice și vă las în compania obișnuitelor noastre teste în care veți vedea rezultatele obținute de către AllView UI10N cu Windows 10. În concluzie, AllView UI10N este un device mobil ce poate concura, fără doar și poate, cu foarte multe produse disponibile pe piață la ora actuală. Poate cel mai mare atual acestei tablete este rularea perfectă a sistemului de operare Windows 10. Timpii de încărcare ai sistemului de operare ar putea să fie un pic cam mari pentru gusturile anumitor utilizatori, dar totuși vorbim de un device mobil de tip tabletă. Să nu mai spun că odată ce ați ajuns în desktop, totul se mișcă foarte repede, iar softurile pe care le folosiți pornesc aproape instant. Înainte de a încheia, vrem să le mulțumim celor de la AllView pentru munca depusă în optimizarea tabletei, dar mai ales a rulării mai mult decât ok pe acest model a sistemului de operare Windows 10. UI10N de la AllView poate fi comandată și în site-ul PC Garage, accesând linkul din descriere.